Auzi, cum te component? Dar cum te cheamă? Cum te numești? Gel. Bun. Dă-i un foc, dă-i un foc. Nu mai fi dragoni, oare! Sim. Îți dau un foc dacă cânți. Cânți? A cânți, da? Da, da. Da. Auzi? Mă reșesc ca lumea, nu? Da. Da, tragi o cântare de aia așa ca Da, la... da, apar ca lumea. Da, Stas. Mă, da, apar ca lumea. Ești bine, ești bine. Dă-i un foc. Înapoi. Te rog frumos, dă-i un foc. Stai un pic. O fi zghește acum o mașină. Lasă-l că e faci, că nu sunteți micro, să nu stați în cap. Hai, Eu... bagă. Ei, viva la amore! Frisa meu, și-ți dau fi la amore! Nu mă mi lăsai, nu fi la... nu. Ei, da fi la amore! Nu fi la amore! Eu da fi la amore! Atida la amore! Dar cum te cheamă? Cum te numești? Spune mișto să cum. Cum te numești tu? Adevărat? Adevărat. Dacă spun adevărat, e bun, nu? E foarte bun. Un gel. Bravo, ești băieț. Un gel. Evviva l'amore, frisogno per chiedere contatto. Se davi l'amore, non mi lasciare. Că faci atâta gălăgie așa? Grande innamorato, frisogno perché di la una. Femeia perversa una perché era adida l'amore. Dar unde ți-ai pus dantura? Eu, frisogno perché se davi l'amore. Gata. Non mi lasciare, che non ho finale. No. Gata.